Cum face fetița Cioca? Cum? Stai că o filmez. Așa. Țip-țop, țipă masa. Hopa. Și ăla se... Nu pune la guriță, nu la guriță, mami, nu. Mai dă-i unul. Alea care nu le mâncă, mai ales alea să pot sparge. Le arunc. Arătat asta. Bravo! N-ai de acolo. Nu băga în guriță, rebe, nu... Poftim. Poftim. Da. După aia gata, mai lăsat și ceva ouă. Nu băga în guriță, nu în guriță. Poftim. Nu în guriță, Poftim. mami. Cum sparge fetița? Poc, poc. Bravo! Gata. Dai la tata? Gata.